Bună seara, vrut mutritori! Bine venit la altă moabet armânească. Azi mi hrsesc mult că avem un oaspit care are adrată ahât multe lucruri interesante și ahât multe lucruri disimasiite te armânami. Este doamna Maria Nicolova, Maria al Pancea al Crângu, care vă zică. Doamna Maria Nicolova bitsi Facultatea de Filologie, prota adră limbii latini, de-apoi înviță și studii pe limba anglicească și adră specializare de pedagogie. Tu Centrul Internațional de Pedagogie Frânții și adră și multe cursuri și alte proiecte ca să învață și cum să îngrăpsească manuale de limbă. Și asta este un lucru mult disimasiți, valu zburâm cam de apoi moabeta noastră. Scurtu Chiro era și jurnalist la radio, tu redacția pe Armânești, la radioul dit Macedonia de Închiari și fu și 8 ani de scală de frânțești, dar apoi lucră și cam mult tu ministeriatul de praxis și ștari, fu consultantă de praxa pe limba armânească, dar apoi adră și multe proiecte ce au legătură cu francofonia, fu comandare de legătura cu francofonia, de suțata bilaterală cu Frânția și ma multu pi supra di tutte esti are adrată lucru știu multi suțati. Fu unde oamenii ți adrară multu, ti armânami. Și va năzburască di tutti a estimșati proiecte. Trag nădia să avem oare să le zburăm tutte esti, că ahânti multi proiecte imșate adrată. Gine veriș, Maria Nicolova. Bună seara, Alexandra, bună seara ție, bună seara echipei a ta în Vărliga, care ajută pe Stipsescu, este seasătul Migdani. Bună seara armânamii, a tuturor armânii care ne mutresc cu toată seara. Și Mare Hristo climarea. Delicia adrați un lucru care are mare simăsi armânamea aviglarea limbii, e culturii și legătura care o adrață anamisă de armânie de toate aceste state iubănează este de mare importanță. Hristos de toate ațealițile adrață. Hristos ațăia, tațea că v-a năzis mai mult, cât mult o adrată, noi avem 3 ani de emisie, matine ai mulți ani de lucru, și că și noi mai avem mulți în inti. Da, Dumnezeu, toți să ne-am ninti, armâname să ducă ninti, toți care cum ți poate să dară tu locul iubănează, tu locul profesional, tu bana profesională e privată, ti armâname,tă s-o viglema este ișteare care ne-a rămas de strepăpâni. Așa este, ca fi un cuții știi și ca fi un cuții poate. Absolut. Să hurhim maca cu tini, să hurhim cu soia ta. Vrei să ne dăți nihea mândau zboară de soia ta și de ți luași de la ei? Și ție. Eu escu, cum zicești, Maria hi al pancii al Hrist al Cranguți, vă zic că de la Cranzanii, de partea al tati, de partea fendănii, a de partea ali dadi escu de a mișenilor. Taifa a tatănui, a fendănii, era din nord de Grăția, cu iuva câtă Kilkis, una hoară care pistipsescu că nu mai este alăxită, Dragomir. Eu m-am multu chiros de țem era staționați iarna, a veara, ca multe taife armănești să toțel chiro, înșea în sus, cât tu munțile ți sunoați tu Macedonia, Macedonia de Chiardere. Așiți că un chiro ma lungu zățem era și în clisisinurli și armasere tu Grății, vră 6-7 ani. După protlu polim mondial, sturnară că tu Macedonii și au ați da pos mutară tu mai multe locuri, a mai multul chiro tricură tu un manică să bic cât tu dată de Vasilia noastră, Radoviști. E acolo, după a doua polim mondial, paplu care tot tipul tău avea în Vărliga de că să bătu munțile acolo, și dai mă ordina și avea furi care nica salunta, și lădățea furi ei, care salunta nica să dară independența lui Macedoniei și să dară un stat, zicem, independenți, să nu hibă tu comunismul, să nu hibă tu Iugoslavii. Și normal, papul lăsa flăncali și, cum zicem, îl băgară pizorii să le poartă cărți.
Целым пермив, care mult una doariș, care așiți, zățem, li multu, băgă una vulă pe multe lucruri tubana de taifa mea. Și normal, care avea fumeaia, la limari era cu tutipăta și era frică de bana lui și normal, el li ducea țăli cărță pe tu lipsea. Ma după 2 ani, ea că țară tuță ței, ațea organizații și un cliseră și pe lângă ei, normal, și papul meu care niți ștea ție adraței oameni, ama mai era cloție și ți că atunci era public, zățem, judicat și era adusă pofasi de judic 8 ani să-l bagă hapsi. Eu aveam una babă care, taifa, nu știu de care vără de taifa ei, scarcănața și era taifa. Mai era una miare, zicem, mult, cum zicem, curajoasă, una miare mult, așa vește, una miare care era deșteptată. Nu era tipic miare armânească, zicem, și supura mai multe limbi. Șlo marli hi lali dina și calea și până Beligrad zdus. Ti un armână de cel chiroi era mare lucru, zicem, și mare risc, normal. Ma ajunsi până Beligrad și vrea să vadă cu Iosif Broz Tito, prezidentul care normal că el nu aproche văra altă acolo de cabinetul și li spusi tutti lucruri cum era că noi himarmăi, noi nu avem ceva cu ațea alumtari, noi o băgară cu zorea și vrea, nu vrea. Așiți că până stoarnă ea înapoi, zdățem, eu nicurară, aduseră apofasi să nu șadă 8 ani, 4 ani să rămână tu hapsi, 3 și în jumătate armasi, după ți-al liberară. Așiți că ați un permis tu taifa mea, ma aproape așiți care multe lucruri de poate bana fendunii a noastră era, zdățem, cu acel semnul. Așiți că de turnarea pap, că normal, trecu taifa, baba, maia mea cu taifa normal, trecură una trămădane atunci al 3 ani, că era, haideți să zicem, simnați ca colaborator, ca șițe, nu le era mult ghiniș. Și de aceea ispeti tatăl care era mult mai mic de lali și care avea vărăzații 12 de ani când îl judicară paplu, ca nu intră tu, zicem, Partidul Comunist. Și tot n-a era șiți cu zicem, una idee contra de acea ideologii și tot ne zicea că este nu are să ducă mult, ușor, nu vă hrăsiți noi, tineri, pisculini, învăța alte lucruri. Și el tot ne zicea, nu vă hărsiți pe este, că este nu are să ducă, nu-i normal așa să ducă lucrurile, știți că tuti vas stari și noi n-acția multuinatea când el ne zicea, vas vedeți una ziua, vei ascuchi pe mărmintele al Iosif Broz Tito, vas vedeți, ți-a dară el că nică nu să știu lucrurile și așa încolo. Ma ghine, noi mindeam că ți-a era un ies, una bună bană și ghine, era diferit ca de la voi, zdățe. Ama nu era și cum se spunea normal. E de-apoi când îți turnă paplu de hapsi, normal, dăsi nu putem să rămânem, casa la era confiscată și tu că se băl avea armas, le dea de armas și nu dă, iubăna baba cu 4 fciori, cu nor, cu 2 nipoți, ți va zic cu una mare taifă, tu una subică și când vine să turnă paplu și dăsi nu vă ne mutăm de oași, una hoară mai aproape acolo de Rădoviște adrănau casă mare, 2 hi. Ghirima, bana, știți cum e asta, născântior, și are, zicem, curândul al ei, așa că a avut nică una tragedie, tu taifa la Lidina, se va zic că Nicuchira și 2 ficiori muriră, și care acolo ți-am vărligă nu avea armâni, și Maia cu paplu, zăsire, nu are ți, vă ne trăgem și de oa.
veneam, eu are mai mulți armâni să îndrăgem fumeaia, să aflăm armâni, știți? Și normal, îți duseră acolo, eu era frații al papă, tu câmpul de Ovcepolie, îi zicem noi Ovcepole, ana mi se de vele si știp, și tu hoara cel chero, Jafer Bey, care de part ne inea și oaspe, țin minte și cănică că ne inea de dor să-și vadă casa, să-și vadă hoara, și Marli Bey din hoară o vindea averea și papul o încupră și să stabilizi taifa cloții. Ma nu ti multo, cum tatăl tot năștea să zică, e tătută maș casea, dar tu bana mea. Acția era ahurhită de ani ținzăți când o încumpărare averea și să stabilizarea cloții, ma după Fendun era un om vizionar, un om așiții care vedea cum îți duc lucrurile și știa că nu este toțel chiro initorul, nu-i tu lucrarea agrar, nu-i tu lucrarea loc și tu tipătă. Și știți, câță industrializarea statului și Văsălie mu trebuie să-i tragă toți acei din hoară, tu industrii, tu stare și tot mai greu putea să află te avere mari, putea să află argați și oameni care se lucrează pe locul, că era mult, nu putea singur să taifa să lucrează și ți că adusea pofăsi cu papul normal, nu era pe una idee și papul Hriste era un om și mai tradițional și avea normal, critici de partea lui, tine pance, tora eu, costare, averea, oația, câtă timp, ala ștaiha, știne, tora vaneți scopia, ții cafță, cu zdangania ești, am atât nu știa că lipsește să lăxească, că ți-a 4 fcioram, lipsește să-l dau educații, din hoară țeva nu putem să drăm. Eu după lipsește fciorii se petrec singur, așa ți-va nec eu, vă sunt direcții, lipsește să aibă condiții taifa mea, fumeaia mea. Și așa ți că la acurhită de ani 63, 4 îmi pare, nu țin minte mine, când tatăl meu vine prota Scopia, să caftă lucruri și normal atunci să le făculești să afla. Și așa după ani, cum depseam sculia primară, toți noi, eu ești cu a treia fumeai, am sorma Marilena, Costa fratiș, ești cu mine și mani cu frate Iori, ștuța și pe narga, ne trezeam, mama, care papă și baba nu vreau rădină și una zină și ei cu noi și știți așa și era ineara noastră Scopia, că ei nu vrea să mută din hoară, nu vrea zină tu pe să bă. Și da, parmasi de hoară de Scopia cu noi și așa până era Tubana. Era un chiro care, să vă spun în dreptul, cu mirache o aduc aminte, tu una libertate a cloții, tu în hoară, tu verdeață, tu mușiteați șază tot mult voi snec a cloții și neam tot când avem niam chiro, mutrim să tricem vărăzua cloții. După aceea era mult important și absolut voi tot să spun că tatăl știa că lipsește educație, știa că initorul va să mai făculie și mai bun care să adrăm și universitate. Știi că tu ideul chiar adra acasă, iar că tu armâni, știți, noi tot nahim megalomani și adrăm mare casă, să aibă el, să aibă, știi, 2 hii și tot ne îngăsia să învățăm să depisimțim în altă sculie, că initorul tu sculie, normal. Și mult ai zicem așa mari semnul na băgă tu initor. Că na desclisi poarta, că tu an altă, zicem, lumii. Cum să vă spun, cu inearea oații, cu alăxarea locului de bănare, vedeam că are și alte lucruri.
și mi tornam pe permifele ali babi Cherați, care era una miare, cum zici, multă veștă și multă zbărătoare, că crescum cu permifele a ei, să vă spun în dreptul, și este una perioadă care cu harau, iar vă zic, cu aduc aminte, că spunea permife, ama nu permifi, zicem, cu care îi era niții și ficiori, permifi de bani ar mâinilor, de bana ei, de bana a taifă ei, a ei, și așiți, ahâte multe lucruri învițai de ea și de, zicem, de trecutul la ei, de ația cum iau mutrea lumea, cum ea mutrea pe lucrurile. Știți, cum zici, nu era tipic miare armânească. Era mult Johnny, mult puternică, și paplu care era un om în altul și așiți, nu zbura mult, nu adra și căi. A baba mea s-a chixat de și căi și mult ghine și știa să le permitusească lucrurile. Și cu atâtea miracole le ascultam și după îmi pare că de ani astea și ați nici așa, toată voi să înveți nale limbi. Tot ne-au întrebam, ai spune-ți pe turțeaști cum îți dăți, ai spune pe gărțeaști. Ea avea drată, ne-am sculii pe gărțeaști că taifa, ea avea două sorări și cu fendăsul armase vedov multă honia și armase era în vârligă de sărună bana, nu trăgea, nu duțeața bani armâinilor la munte și tu câmpul că nu avea fcior, străpaplomel, zicem, de partea lui mai și nu avea condiții, cu 3 fiate, eu vă ducea, așa că era staționați acolo și așa adrăniheam și sculii grățească, ama cu vără viținami care avea miari de anglii, nu știu, de iubă, și niheam engleză de ăștia. Engleză! Una miare mult interesantă și așa era pe lângă tatăl meu, care era, zicem, așa, mentor tubană și după moartea lui ne-a rămas așa, cu toate cele urnimiți, nu le dădea tuturor. Baba era idea și una, că zicem, ca mustră, ca model, că prota nu avea frică, îmi pare că de ceva, așa o ducea mine, baba mea. Maia mea, așa îmi spunea că tot poate să îndreagă și tot poate să adară și de alihea multe lucruri tubană, de adun normal cu paplu, îmi pare că m-am multua și ți-a le duți aminte și le adra. Câte limbi știa, Pântu Sonia? Știa, Turțeaște, armâneaște, știa grățeaște? armâneaște, știa mult ghini grățeaște, idia și turțeaște și te ciudi că armânile toți ai că nu parau zbura limba macedonească, ea au zbura cu perfecție limba macedonească și, cum vă spus, ceva de bază, nu era țea să zburască limba anglicească, ama știa zboară să-i spună fraze și să-i spună și de nică cu ea i samtea să înveți limbi și să călătoreți, să cunosc cu alte mileți, să cunosc cu alte state, culturi și doxel Dumnezeu de lihea bana îndea de asta posibilități și sveci să cunosc și alte culturi și alte mileti. E mult umșat permiful ăsta ținul zăsești cu mai multe bărnuri de taifa ta. Mai multe lucruri ne-ar masera și tu minte când le zățeai. Una este că mi ciudusescu și mini că de-alihea baba ta dusi Beligrade și de-alihea putu din nicură chirolul to hapsi a papluia tău. Îmi pare, te nipiste psare că putu de la draestul lucru. Nu putu să la scapă de dip, ama nicură ștut, angreca hât multu, că putu de nicură absolut. chirolul to Absolut. hapsi. Cum zis, nu era una miare armânească tipică, era una miare bărbat, cum zic, miare care îmi pare că lumea toată putea suporta. Și era puternică și era inimoasă, știți, vărății, cum zic, când nu avea frică de ceva.
ea putea tute să le îndreagă și dar. Așa se Asta spărea în ea, poate, ama eu și udo chiama, și u țin minte. Asta do que de per mi fila ei, quando que te di taifa ei, di bana ei, Da, da, da. ti armasi tu minti. Ideea esta că că tot nas află cu lai, e cum o traia bana. Așiți, ea tot nădățea. Nipoți, bana nu e fculi. Ama este timșat și merită să duceți cu dignitate. Așiți că de ceva nu vă spăreați, tot nu vă să aflați vrăcăreiti, știi problemele, știi încheadeți-li, să nu aveți frică de ceva. Tot moabeta ei era știți că multe lucruri singur putem să le îndrezem. Gine, are lucruri care ne lipsește gitor de domizăi, că de altul, ama iara, care să-și în dreptul tu bana, care să ai tot na idee bună, tot n-avea să aibă și oameni în vărligă buni de tine să-ți ajute văroară, că poate văroară știni la ajutași. Așa că tot n-a dedea una, cum zicem, una pistusimi. Tu bană, tu duneaua, are nebuni oameni, lipsește să-i cunoșteți, lipsește să-i alizeți de lanțăi și să vă vegleați de ei. Ama, știți cum este bana, iadățea? Bana nu este tot albă. Are și lai, are și albă. Că care să nu aibă lai, nu are să știm cât e mușată albă tu bana. Așa că astăr mobeți care te tot n-a rămas, și ved că cum mai educați și tinera mea reșnică mai educați și m-a știuți, ama născânti, zicem, frazii că principii tu bana sunt idi, tot n-a era și tot n-a și văsibă. Așa că, da, vreau taifa, tot ne voi normal, ama așa ne-a rămas baba Maia și tu amintarea mea că era una miare care de lipsea să țină minte cu tutiația drăti taifa ei și fără de altul. Praxearea și a fomeia ei, fără de altul a avut și parte tu praxearea și ornemiiliții noi le aprochem. Și așa-ți. Sigura că pentru Sony starea este de una parte, starea voi zic, starea asta teoretică. Praxea de la școală este de una parte, ama mintinimia este de altă parte. Și nu, care va zică, nu ai ani de școală idia cu altul, nu va zică că nu ai mintea bună, tu bană. Absolut. Că sunt două lucruri, nu sunt tot naligate. Sunt două, zicem, dimensiuni. Ama nu, se poate si bă una și si balantă mapțân niha. Și m-a rămas tu minte ceva de ți zicești că fendea tău știa că va bitisească comunismul. Iar asta îmi pare mult ciudii, că știa acest lucru. Ti ciudiš, noi multo na kcajnatea, noi včore tato, nu zbora šici, nu ide lihja, ti ni vec katora him tuc idja, da idja him, ama lokolo nostu, što ti pa te naste cinu luară, nu vec că umâca ței, a cloții sunam vărliga, ti ținu în partea țea cu a lanță macara aia šici, ti ție e situația drăj când vinim Skopje și ne-as cum zici noi tot n-armâinile am zi vrem și loc tu una din șatele, zicem, părță de Skopje pe înălțimi și de lihia coți avea, tu ți-ar ajuti cărtori, iațări, directori, și zicea, hai să vedem. Vedeți voi mine cât greu dar casa este, că e de lucru și de pidimo. Vedeți ei cum le dară? De 2-3 meși, așa să dară de lucru. Nu-i, ciorea mei, pistipsiți. Și așa este, normal, socialismul, că ți-l ziceam noi că ideal, nu era ideal, fără de altul, comunismul, e socialismul, cum să-l băgăm numai, nu important, ma avea după haideți să zicem, ațele perdați-le multe lucruri care noi, duneau, nu le știam, știți, știi că sunt noi, tinera mea, care ne praxea tusculii, ne spunea
lucruri cum ei vrea, așa că nu eram noi simplu cu el când el zborațea și Mihrsescu că bănă, tată ne muri la ilichii de 62 ani, bilea și nu putut să ia și pensiunea cât scărsea și vrea să ducă stoarnă hoară la averea lui. Mihrsescu că vizucă căzu comunismul, că canoară, era tinisit de lihia tu regiune, era și băgat, nu știu, tu permanește, cum să zic, pe acolo mamul Tihor, era, nu știu, Era un turlei odornic, era, cum zicem, comandăsar acolo. Un turlei de Dimarhu, și nu. Nu știu ți Dimarhu. Dimarhu este le maire din Vin. Gine, aceea era Cașețiva. Și atunci nu era și, zicem, organizația de societate, ama avea mai multe, era vără pațin 6 mai mari hori, și el era acolo ca, zicem, organizator și Snogărșescu, că el a adus electricitatea acea acel region. Până era el acolo, eu nu țin minte că eram dipnică, nu țin minte de se eram șfapta. Am ați spune și cum mulți de armâni și acțară-te căsuri, tine pance, toră ți să te cnesc costă lucri, țină lipseaște, ți bună ne iasă și vedea la tine vrei părat să aduni din noi. Dar când o vizură cât e bună când o are electrică, când după înșiră televizorii și-am cumpărat oamenii și vizură și după tu ți-ai protă nu băgară și după de seama, hai toră și noi să intrăm acolo să ne băgați și noi. Este că, iar vă zic, era tinisit, țicără că nu era tu Partidul Comunist, ama multul scărsi când lucrăză, că nu putea să o greșească, ți-ați păță Pap Hrista nu putea să greșească fără de altă, cum îl judicară public și pistipsesc. Aceea era ispetea, că mult ifculie putea să intre tu partid și să aibă și mult malișoară bană, poate, ama nu vrea, canoară nu vrea. Bilea, noi, că tu sculii, noi știți că tu Scopia, nică mai mult când vine tu sculili din Messi și ne băgați, intrăm și noi tu Partidul Comunist, ne adra promovarii a partidului, toți tineri s-intră, bilea și sor mea mare și intră niheamță, tată ne fendu-ne mult locțăinate, de nu voi să va, nici voi nu voi să aveți să va cu acest partid, cu acest sistem. Și așa că noi alanță și cană de noi intră de lihea, tu partidul am ghini. Dar la noi se liberă loguria, nu era ca la voi, că torbi și comunismul, era mai liber și eu țin minte cu 19 de ani și aceea era bun, acel chiroi era siguranța, să zicem, ne duceam mult sigur. Noi casa, ușa de afară, ca noi nu încledeam Scopia. Tot în noaptea ziua era descrisă la noi. Nu avea, zicem, criminal, catora cu mare. Cu 19 de ani la Protloan, la facultate și îndeaderă bursă de guvernul Italiei, chescut un mestu Italii. Și normal, mama era nici mai tradițională. Și când vin mine hărăcoapă să le spun, zici și îndeaderă bursă, vanectul Italii și da de mea, nu poate. Țica să tinitoră feată sneți acolo, ți limbi să înveți. Nu poate, vă țășeți acasă. Și atunci, mult era interesant. Oma și ție stare și a zis, miare, cum nu are duc? Ți-ai asta succes la ei? Zi-s-o închidicăm tot. Nu, mama. Nu, snodară vă răbileai. A tată ne zicea, mă trea muliare. Aței se dară bilei, nu-ți duc largul de acasă. Așa că mas nu învițăm până în 19 de ani, ții bună și ții nebună,
ați că batea noastră, știți că ea vas ducă tu Italii, că o merită, este succesul ei și așiți. Așiți că aveam susținere tot de părinții, de doi, nu că mama era ma tradițională, ma știția, ma n-a puitisea tot, ama tatu fără de altul. Tot nam treba sna ajută, tot nam treba cu ți poate sna pinganinti, așiți că ți vrum ca scolar, sculia de mesi, când îmi grăpseam, eu, tatăl meu vrea să ne tu economie, sculia de mesi. Dada mea vrea să ne medicină. Eu zic, nu voi, eu voi să ne tu liceu, eu voi să continuez de pe la universitate, nu voi să ne tu zdecem răsculie profesională, că eu nu am naete să rămân maș cu sculia de mesi. Și, gine, tu n-ai mă bun lu, zicem, liceu ți arată. Tu Macedonie, că ți-l este șasă, tu n-ai bun mult bunișter, da? Era ni am zai de zicem când o dipisi tatonio, când o zici că vă ti limbi, își dusi tiții atunci îl nesești o stare liceu care îți vrei să dar limbi, și nică mai mult o limba franțuzească, care tor aveți că pe narga chiare, a eu ca stento, ți-o chero disculia di mesi, ne geam la cursuri, că știți, la sculină să cădea, țină să cădea, și acolo ți-a limbă țină să cădea, și ți-a învița. A nie, să cădu limba franțuzească. Și eu cum era că învițam, cât mi-a stimșată limba, știți că vreau să studiez franțuzească și limba franțuzească și limba anglicească. Și, fără de altul, lipsea să învăț ștearești de limba anglicească și știți că de psi cursuri de limba anglicească și când îi zici că ți-ava să studiezi, diham zi era, cum să zicem, nu-i vine ghina tată, de sectora a stare liceu ti limbi să da, ti ținuneți dreptul ca sorta, că tehnică îți da ca marli frate. Ama eu ți-a vreau. Eu, cum zic, limbii era tot na. Da, râsim când o zburăm dauli că pântusonii șmini știne avem mirachiti limba franceză, știi limba românească și dauli sunt par ca adevăroară ca vără cauză chirută. Da, oli chiar. Așiți, mi-arăt multe ori cu soțile mele că zic, a mea bană profesională, tu mi-am pulisescu. Nu știu, ți-vă seasă tu, Sonia, ma mulți ani mi-am pulisit limba franțuzească, iată ora câți ani știi limba românească, ama, gine, tuta este o dar cu mirachi și fără de altul și cu mari vreari, știți că când o sta zborti limba armânească, am nadi că va să rămână tu bană, cu stare tinina mea ca tinica, ca mulți alții, pistifsescu că nu are să o lăsăm schiară limba și cultura distră păpânia noștri. Bun, te dusești la facultatea de limbi Xani, învățași și italienești, erai și tu italii, un mes, fughini, fumșat, dar apoi ai fost de scală, de limba franceză. Vreau să te întreb, ți învățași tine de experiența asta ca principii, te privideri anda ți rădăpsești un ceas de limbă. Ți învățași și, zicem, ca principii generale, ațele nu sunt umaști prăxarea limbei franceză, poți ști prăxarea limbei armânească, iti limbă. Cum o vezi tine când îți adari un ceas? Cum îl minduiești? Absolut. Știți cum este pridarea, spunerea, învățarea a limbilor. Și a tuturor, materii, și mai important este să tot adaptat pe ilichia fciorilor. Lipsește să adaptat pe interesele de acea ilichii. Dapoi, ca fi una săhată ca fi una materie, manică mai multul de limbi, lipsește să aibă un scăpo care va să
legat cu tutte l'anti scăpați țin încolo, tăs adrăm de tutte țiali învițări și șteri care valea proachi, pe ca fi săhate, să adrăm una și ți mari ca competenții, zicem, ca știari tibană. Nu maș să învițăm teoretic ceva, ma tot învițăm să o ligăm cu bana și cu aplicarea tutația tu bana. Așa că faptul că eram profesoară de limbi, că, cum zice, și adrai franțuzească, limba italitească, adrai unicheam și română, 2 ani, învățai și limba română, că vreau exact zved și legătura cu limba armânească. E că tine vrei limbile latini. Așa, că nu îndeadăr, cum zici, aveam idee să adar studii de limba franțuzească și anglicească, ama la țea catedră de nu, noi avem italiceaște, avem spaniol, avem română și lipsește de țeale limbii să aleți, nu poate. Atunci la și era și de țeale lipsă este limbii, așa că zicem ca dascală pe limba de limbi xiani, ne ajută mult, zicem, ază, de lucrare cu limba armânească. Protasuni de grupă latină, dar poa gramatica, care e diferență normală de una limbă și de altă, ma are și, zicem, un hir funii care le leagă și de-apoi, cum zicești, didactica, predare limbă xiană, vrem, nu vrem, limba armânească, nu putem să zicem că tu sculiu avem ca limbă de dadă, că când îți zborăsc ca materii, că fciorii nu știu când îi tu sculii. Asta va zic că ti mutritorii noștri nu știu că una turlii ța dare săhata de limbă, anda ficiuriții ți iei din inti, zburăs cu limba ța ca limbă de dadă și lipsește să înveți cum să îngrăpsească, cum să zburască cam amșat, ahtări, și alte turlii ța dare săhata de limbă, anda ficiuriții nu știu aici limba ța. Așa, și nica mai greu este, tora ești indiționii, ne spunem că mult rar în ficiori care știu câtă hăt limba, maninte era șnica mai greu, că știți când adram grupă și aveam zații ficiori care nu știa nici un zbor pe limba armânească. Aveam pacienții ficiori poate care știa niheamză și aveam 3-4 ficiori care știa ghini limba. Yeah. Un dascal ați tu pedagogii diferențiezi de pe franțuzeaște, atora o spun, ți vă zic că un dascal, ahât lipsește sibă, vești, poate să dar activități de 3 grupe, tu năsăhati. Ți vă zic că să dar activitate de una grupă care nu știi ceva, să dar activitate de grupa ți știt niheamză și a 3-a activitate de grupa ți știi ghini. Deci nu și adănă parte și nu... Ți era najmarli problem la noi tu educații și nica este. Nica este că statul li dat nomuri, da, noi avem nom tu care zic că putem să avem și educație pe limba armânească, ma condițiile nu le da, că condițiile nu le dară. Noi singuri ca comunitate adrăm bileașmini când intrai ca consultantă, organizai cu ajutorul de, hai să zicem, oameni de afaceri, de business armâni, care ne ajutară și adrai un seminar, să zicem, de dascai, o hărădă de una stămână, vărășaspără de tineri, armâni care vinere să înveață, să îngrăpsească și să ghivesească, să poată tu locul bănează să desfacă vreo grupă termănești. Luguria este că singur le dramațale seminare, ți vă zic cursuri, că statul nu ajuta. Li băgam dascai tu sculi, tu sistem, ația era dascai de alte materii. Și proții ani nu avea gătan să bădască de limbi, de limba macedonească, de limba sărbească, că de limbi xiane, că mai fculia este te vărății dascal de limbă
sprida limba armânească decât un dascăl de istorie, un dascăl de altă materie, știți? Are are didactică diferită, ți metodică diferită și nu-i vculie cum să spari predați voi limbă. Așa că statlu până tora maș când scoasim protili cărți de clasa 3, 4 și 5 cu mari gaireti, una zuă și ați ții maș prânzul de aderăti dască i ție dușa cloții să dăm un training și ați luat mini că eu aveam experiență cu țeneare trainingi de dască de limbi și maș prânzul de ader. Acel este unicul training ți statul nostru are adrată de dască armâni, ama nu-i magii niște alanță dască de maniți de comunități. Ți vă zic că idea nu are cană training părător adrată statul ti dască de limbi li maniți. Ți vă zic că ti limbi. Asta se leagă de o întrebare ți ubăgătora, Florentina Costa, sum live-ul ți dezvârtește pe Facebook. Zițea și cum iu să dară cursuri ti dascali ți înveță ficiorii tinerii armânești. Ai îndreaptă un program, te este lucru tora. Are iuva cursuri ti ați vor si dascali ti limba armânească? Nu are. Nu are. Nu are, ma cum să vă spun, nu are și multul, ai zice, mananghidețea. Că avem dascai, tot mapțân avem fumei care îți duc Scopia, nicăvăran îți duce dascala tu vasia pensiunii, ama Scopia e n-ai greu, că e mare că să bălu și armâna mea răspândărită. Scopia are multe lucruri care le se, cum zicem, bagă din minte a femeilor și a părinților, cursuri de limbi, De informatică. sporturi, dansuri, folclor și, da, pot zic, ma nu are oară fciorul zină și permanești. Și mult e greu. Să adunăm, e greu că tu născuli noi nu avem să dăm grupă. Și noi lipsește, iar vă zic că nomul nu e așa, ma nă da, haide, zicem, tu este tu primaria de, dau sculi tu na primarie Scopia, să lăghesc cu iara, zicem, să ducem ninte. Ama după 2 ani când vă ducă da scala tu pensiunii, nu pistipsescu că tineri vă se intră să ducă ți-a lugurii, că e greu. Că știți cum este, vă lumusiți să nați fumei, vă lumusiți cu sculia, cu managementul, că tot n-avea bagă în chiadiții, vă lumusiți cu, să nu zic, cu mulți alții de comunitate care nu le chesesc cu lucrurile, știu că bate o află la dască ili la persoane individuale, nu le știu cum sunt lucrurile și cât e greu azi. Care să vă spun că anul școlar, un mes de zile nu puteam să închisim tu educația care e băgată din 96, tu născulii de bitului, tiții că directorul care nu vrea să ducă lugurie în clo, chisipit clasuri și se întreabă fciorii, tiții ei vor să înveață limba românească. Știți, la clasa 3, un ficiuric, când este singur tu clasa, eu tu țalanță sunt macedoni, și intră directorul și zice, cine ești țărmân? Ti înveți armânești, ți-ți lipsești. Cu plânzeare ficiorii de sculii și acasă nu vrem. Directorul grea părinților, iniți ni simnați că nu vreți voi să înveață ficiorii permanești. Și ațeali încheadeți, știți cum este, dar scala nu aproape. Nu-i da să intră să dară anchetare, că ancheta lipsește sculia să o dară. După un om. Am aici zic, o adrăm, ama nu are interesați. Nu are femei, părinții care vor să înveață. Ama noi nu avem puterea ca direcție să ne-am slăcăftăm. Ama și când eu adra eforturi și cu inspectoratul aveam colaborații când eram tu Ministeriatul de Educație și colegii cu care eram de aduntul sculii, predam și le ziceam, hai să ne-am scăftăm anchetele, să vedem chestionarele, să vedem desi de alihia nu are interesați.
ama, care sunt anonimi, eu nu știu desea țeali de lihia li înțărcleară părinții, pică ei le-ar cara țeali de părinți și băgare alții. Cum puteți, voi duchiți că ei arăt? Și când duchim, nu avem provă. Nu avem există. Și 3 mesi de zile mi-am polisit că să tornu educația, da scala este bitului, care va poate să întreabă, frați Manache, acolo sunt cu care îi colaboram, partidele dau-li sunauații, toți ajutară, pit la ombudsmanul, la Agenția de Realizare în Drepturilor și n-ai multul cu directoarea. Mi dava seama, l-o lăxiră, Tihimari, că l-o lăxiră acel director după un mes și în jumătate și vine nou. Am mai adus în mine ce nu știu, nu are armăneaște anul scolar a hurhii, eu nu pot spectoră după 3 mesi. Deci voi putut de o rupsit după câți ani, din audzăță 6 ani lui Astibă. Și tora vă o rupeți, eu este vă o duc până Strasburg, nu a las. Așa ți deci că vă o turnați, să nu vă aflați voi că bate, când de lihă nu adrat voia, măcar să nu o băgați, voi zic că și voi o hiți pe țea minduiare. Așa că chiar de ții cât îți vrei. Putuși, pântusonii s-a drăt Da, s-a drăt și ți-a smăriș numerul și armasim toți ale 3 sculim bitului, Hristotul lor. Și suțățli, și partidele care ajutară, și, nu pot zic, și instituțiile, Comisia de Discriminare, eu aveam și adunare cu ei, să le spun că și că vă o dăm și la judică este lugurii. Ama, iar vă zic, udzăști la judică, mă știți cât e greu la judică să dați? Sigur. Că părinții de apoi zic, strag na parte, zic, nu, eu am fumei toți asculii. Eu nu pot să tu migdani, că de apoi vă la dară încheadeații a fumeilor. Așa că greu este, mult e greu, ama li ducem minte. Vreau să te mai întreb un lucru, tața, că tini ai ahânt experiență tu este domenii. Mini am avzit tu România, am avzit de multe ori minduiarea asta. Ți vor oamenii, ți vor una parte de armâni, ți vor ei ceasuri de armânești la sculii. Limba asta lipsește să zburască ca fi una acasă și asta e duri. Nu, cât se sibă și la sculii. Și vreau să te întreb tini, ți ai experiență tu asta domenii de praxi. Zdățem că este un ficiuric care acasă zburaște mult ghinii cu părinții lui armânești. A că mulți nu zburăscu. Dar zdățem că este un ți zburaște acasă. Ti un ficiuric ți zburaște acasă. Tut fații să ai ceas de limba armânească la sculii, că mi minduescu o zburăști acasă, mai eu înveți să o îngrăpsești. Tinițiți-ți. Ama cum nu? Ți întrebarea ți-a și minduiarea ți-a. Fără de altul lipsește. Că ți-a este una precunoștere oficială a limbai când o este tu sistemul de educație. Dar pe acloții nu-i seama învățarea. Cum zici mine, învățarea limbai, că de lihia care vrem să zburăm, este tu taifă. Mult greu. Tu dau ori tu stămână că 45 de minute ficiorii vă înveață limba. Acolo înveață fraze, înveață să îngrăpsească, să divăsească. Ama, ficiorii ți știu, fără de altul lipsește să ducă, că acolo se leagă cu soții armâni. Acolo ți, cum să spun, conștiința lor, importanța limbai și a ișteariei ți-o au de părință, de stripăpâni, lipsește să mutăm pe un mai mare nivel. Fără de altul lipsește. Și acolo știți cât mai multe lucruri poate să dară, cât mai mult să mărească și limba și comunitatea cu aceea care sibă tu sistemul de educație. Fără de altul lipsește. Nu are popul care va să rămână tu bană, care nu bagă limba tu educație. Eu, a câți ani înapoi, mi-a luat că un alatus care poate să drătu Macedoniei ținut zbăgătul grădiniți. Că la Chirolul n-audzăți zbăgătul grădiniți. Acolo sunt niți ciori și sunt, cum să spun, tutile aproape. Multul evculie poate malișor să înveață limba. Și care să avea ațea tu grădiniți, mai evculie de pava să continua și tu sculiile primare. Adrăm
cum zici, cu tutti este 3-4 suțăți armasim tu bana și dauli partidi, deliche că multul ghinina că sim aici a indițoni și de adun lucrăm. Și avem inițiative și cu guvernul adunări și cu primării. Vrem tu grădiniții, tu primăriile, eu avem concentrații de armâni și eu are interes. Cât că eu îmi pare că răzbăgăm câte una grupă dau tu știi bituli, crușuva o băgăm ca sensibilizare. Ama lipsește sibă pe masănătoase cicioare, sibă ca parte de sistemul de învățare și prexare tu este educația preescolară. Așa îți băgăm Scopia, tu dauli treile primării, eu are mai mulți țărmâni. Ți vă zic că mai mulți vă zină. De aceea este alumtarea noastră cu guvernul și cu suțățli și drăm și forum de mai multe suțăți de manițli comunități și tuti le băgăm acloții. Să mutăm întrebarea armânilor și starea catandis armânilor pe un mai înalt nivel, că ne lipsește fără de alt agitor de statul care să spună stata tuturor, care him și noi bănători, tu care și noi apreduțem tu buget. Așa că ați-am pare niheam poate să ne ajută, dar poți băgăm de sculiile primare, de clasa 1 până clasa 3, să băgăm ai turlii de educație bilingvală. Ți vă zic că să înveață pe macedonești, ma să aibă una parte de conținere de mai multe materii care va să spună și permanești. Să odrăm acea legătură de grădiniții până la, zicem, limba și cultura armânilor ca materie opțională și de poate clasa 4 în clos ducă ca opțională cu dau să hăți tu stămână. Asta îmi pare că v-ați da mai bune rezultate. Că toră tu clasa 3 noi le adrăm grupii de mai multe clase. Are femei de clasa 3, clasa 4, clasa 5, zicem, de țele 3 clase, dar pe 6, 7, 8 și 9 sunt de adun. Așa că sunt diferite lichii și mai greu că la ilichia de clasa 3 sunt la vreo 8 ani și în jumătate, zicem, și la clasa 5 sunt la 10 și în jumătate 11. Diferite ilichia și știți, absorpția, pruchiarea ștearii la născânții magonia, la născânții ma prea galea. Și atunci e că aici să chiar motivații că nu poți să ajungă lanță, e ca lanță chiar motivația că multul lipsește, se așteaptă niții, să înveață de lucruri. Așa că dasca e un lucru mult greu. Pe ningația este că tot n-are și alță colegani care de multe speți va aspara vcior. Ți vă lipsește, du-te la matematică, ia ceasuri de prima sustă să știi ghini matematică, ele limbi, ți vă lipsește avea o limbă armânească. E că directoarea adrăm ceva activități și le bagă în chiadiția a dăscalelor. Crușul, zicem, nu avem astare probleme. Acolo populația este mai sensibilizată, zicem, de întrebarea armânilor. Am pe talante că să bați și să n-ai ticiu de bituli, eu armânii tradițional era parte de societatea de că să băi, că știi. Nu poți să chicăsescu. Tiți a stare xenofobii, tiți a stare africă de diferență mică existează după cât chiro de lucru pe această problematică. Ama ația este, ți să dră. Mindescu că ai digi cu ți desești, ația că de una parte mi mindescu la mini învățai armânește acasă, ama învățai să îngrăpsesc cu permânești
nu are mulți ani de atunci, nu trecură mulți ani de Navicai Sangrăpsescu. Și Navicai Sangrăpsescu tățea că ne-au hari limbi lixeane și mi mindui unoară că este niheam paraxin, să nu știu Sangrăpsescu pe limba mea lidadă. Și ahurhis Ghivăsescu ți de pe Facebook la suțata armânilor șahtări și să duchimăsescu să le Ghivăsescu tu mintea mea și să ved care sunt tu zățem nomurile de îngrăpsare. Ama nu-mi pare că este ghinea și tațea că mine aveam mirachite limbi lixane că esta lucrez tubană, ama care nu are mirachite limbi lixane nu para limveața și lișor. Și deftirlu lucru la ți mindui când zburai tine este că de lihea cu grădinicea minduescu ca ai dichi, tațea că a chicăsi că Luxemburg adrară cum adrară de o scăpară limba luxemburgheză, tațea că o băgară tu gărdiniță. Și ațel fu lucrul naima de simasi, de putură să aibă bărnuri noi de niți, ți zbura trădi ei luxemburgheză. Tațea că lipsea chiară și luxemburgheza. Ama adrară copus și ahurhiră cu grădinița. Mindescu că ai dic este țiva cu ilichia țea, eu multul ușor poți să scachi o limbă. Absolut, și după are interes. Are, ai, 3-4 ani țințeai, nu știu cât, pituguli suțata și a avut un proiect exact de cercetare de interesul tu grădiniți. Și după tot încheadiți ți iară vă zic leadrară. E și un bun număr de părinți care era interesați. Fciorii, fumeile lor se ducă tu grupi și bilingvali sibă, cum zici. Nu hibă maș armanești, să aibă și macedonești și armanești, ti prota. A eu îmi pare că n-ai buneaste sibă grupe armanești, zicem cât la lichia de țințiani să hurhească și macedonești, să poată să intre tu, zicem, educația primară. Ma a avut un interes care este, îmi pare că una bună bază să hurhim. Multul greu cu instituții. Multul. Eu escut instituții și vă spun că tu Macedonia n-ai mari probleme este comunicarea anamisa de instituții. Anica mai greu este comunicarea și colaborarea cu, zicem, oamenii care au ananghi de contacte și colaborare cu instituții. Așiți că vă aducem cât putem normal, ama personal mase stupesiuni, un lucru ți-am tu înainte, slădarea ți asti să adun niți ficiuriți și să ne jucăm de adun și pistivsescu vă să află și tineri care vă zină toate ale activități, că normal cu tineri și niții vă lăhibă mai interesant, ama are interes, are părință care ștorență, cam haide, știi, adară să vată să-i adunăm și ficiuriții ăștia din nainică lichii. Ama, nu sare șchiro. Care vă zic că... Când vă intru tu pensiunii fără de alta am naitis lucreța și ți ma concret cu nai tinerii a noștri armănici. Care vă zic că și tu pension tot lucru. Asta dai. Știi, Alexandra, nu are mai mare tihi să lucreți lucru ți-l vrei. Tu bana este, toate lucruri ți le lucrai, cum zicești să lucrai, niheam și ca jurnalistă, tu radionul macedonescu pe emisii armănești. Aveam și un mic business 2 ani care îl duceam. Și după da scală, după aceea mi-a abserăti consultantă de limba franțuzească tu educații. După aceea tricui avați tu ministeriatlu ca zicem prota ca consultant educația pe limba armânească, ma paralel mi băgară și coordinator de francofonii, zic, cooperare multilaterală cu toate cele state de francofonie, cu Franția și alte state. Ama toate este lucrurile lucrai ne-a dar mirachi. Nu le duchescu ca greutate, ne-este mirachi mare când le adrăm activitățile, pininga ți-ale, tuti încheadeți ți să dară și de instituții și de individuali. Eu
au aflu satisfacția, zic, aua este ți mi duți în inti, haraua și vrearea te este lucre. Și că nu are mare tihi tu bana profesională decât lucru care ți este mirachisul, dar să-l vrei și să lucrezi cu harau. Așa că a este și tu pensiune nu este lucru, nu mutrescu ca lucru, mutrescu ca țăvații vani mușuteață cafețul, zicem, și zălile de aine, de una lichie ma trecută, ama. Maș sănătate smițână. Și Așa este. Va-ti întreb ti țadraș cu lucrul tău tu ministeriate ju mindujai programe, ama prota vas bag una întrebare ți o îngrăpsi din etrandu sum live-ul a nostru de Facebook. Zice așa, este în dreptul mas dățem că tinerii de Scopia nu au simferte limba armânească? Este vrăcali să-i aducem tu ubor armânescu? Știți cum? Tu în ilichii, tu sculia primară, când intră prota, ies de acasă mulță de ei care poate și nu era și tu grădiniței, că era scurtul chiro. Când țem tu în comunitate de sculii, nu tu te fumezi duchescu apropiați. Și multul le este greu ca să împartă pe vără, hai să zicem, de vără ispeti. A tijali mari, știți cum este, când nu se poate pigumarlo, să gădește pisumarlo. Așa este tu Macedonie. Comunitatea majoritară și comunitatea care după ea, care crește și ea puterea pe narga, are una mare confruntare a namisadeș, care nu le pot alăștor a gădescu pe noi, niți. Și mutrescu țim abțin de aceea ți cu nomul ne este dată sliu filisim. Eu țin minte când uhia mea era tu sculia primară, eu cu Nicu Chirlu ne asim de îngrăpsim și știu cum îngrăpsim, armână. Ama de poate la direcții încăftam, zicem, statistică și tu scuțliați a hime îngrăpsescu că oa nu are mașar Macedoni. Și mi-a câță multu inatea și griji și mutriță încoa. Poate să nu aibă mulță, ama una sigur are, a eu știu nica doi care. Are trei că sunt de cărdula meu, că sunt de rânza mea și știu că îngrăpsiți sunt armâni. Hia mea este la voi. Cum poate să nu aibă armâni ația? Și, dar poate știți dar, îți duc pe clasă. Ația lugurii pricadearea națională ili comunitară, wow, tu documente, nu. Dar scala îți duci tu clasă și dinaintea tuturor trezăți din și nu întreabă, pe lângă Macedoni care are alte etnii, mulți de ei intră și zic, care nu-i Macedonaua? Și cum îți bat întrebarea și că asta e una împărțare. Da, și cum Niclu vă zic că eu nu ies cu Macedon. Nu, noi him toți Macedoni că bănăm aua. Ama ca etnii. Pe supră. Him și altul ceva, Sadar, așa ți că tățea ilichi mult greu să spun fciorii. Și tățea noi și ca statistică avem pțână. Pțână avem tu educația primară decât de educația de mesi. Acolo ți deșteaptă niheamză fciorii. Tinerea mea. Și acolo să-ți pare și interesant si baltă turli și cam să spun. Și nici mai multul și nici mai bun când crescu, când îți duc la universitate și că crescu că are altă lume și că nu-i Macedonia centrul a este lume. Nu putem să zicem că nu are vreare, ma e greu că la noi mulți pțânii precli sunt de doi părinți de armanați. Poate nu are să lătusescu că zic că 80, a poate și 90% sunt mesticați. A mulți de aceiți sunt, zicem, de rând armânească, părinții azi nu știu armânești.
Și aici se femei își vor să înveață greu, că nu are de care. A știți cum vine bana? Cana nu bănează cu pap și cu babă. Cana nu bănează cu socru și socră, tora. Toți vor în parte își bănează. Și cu toate posibilități alantiș, greu este. Ama, ți-mi țăninică peste linii că noi putem să ținem limba. Ia, cum zici, cursurile ți țin, are interes. Bine, dai ceasuri private, nu-i așa? Da, este simbolic. Știți cum mi înviță maia mea, zicea, mutrea, ca fi un lucru lipsește stinisească, că noi cursuri dideam șninti. Tu, hotelul Alexander Palace, n-avea dat, ai zicem, unul de cloții, domnul Tegu, și țineam. Care nu căftam, zicem, nu băgăm tinii, știi, unul are inea, după nu inea, după alții inea, după avzeadă. Și tora, când vreau, este idee îmi vine de mică perioada cea nebună cu corona și deci vă sahurhesc cu online și deci vă zbac una tinii care este tu mes la noi, tiniate cursuri pe mes, este, dățem câte 30 ținți de vrați tu mes, limbixeane. E tora, este tinia o ați-o băgai mine, este cât la 8 evrați tu mes. Ama, iar nu bac care poate să, ca ți-ai, zicem, trecem pe sculii, nu este, zicem, eu personal, ați duce pe sculii și le dăm certificate, și ți că vrem... Stai niheam, zic că mine nu știam sistemul ăsta, care vă zic că cursurile astea trec cu, sunt andrupăti, zicem, andrupăti, iar depsiti de sculii? Da, de sculii private de limbi. Discuții private de limbi. Te putem să dăm și certificat. Aqui se știe sibă și nici mai oficial. A sănătate, putem să o dăm șoțea, să acredităm, a este ca altă sculii, vrem să acredităm un sculii care va sibă, zicem, pricănăscută tu stat ti examenii ti limba armanească, zicem. Ama asta nica nu este adrată. Nu este. Tora, ația, știți limbi lixiani, ca fi sculii, care e oficial registrat și te-ația lugurii, are în dreptul da. Ama interesant, vasibă și bun vasibă, sibă ția, ca stena adrată ca ti acreditarea te armanești. Aki găsesc cu Aki găsesc ca, zicem că ai un ficioric și vrei să-l dai să învețe germanește. Te duci la o sculie privată care da ceasuri de limba germanească, ama mult maginiasti când cartea ța ți-o da că înviță niclu germanește, este oficială, este țiva nu m-aș dat de ațea sculie privată, este țiva, zicem, cu una legătură cu chivernisa germană, cu guvernul german, cu cratul german, tațea care mai multă putere cartea. Așa este și gine, ți-a acreditare costusește și lipsește să dăm ceva finanții de ți-a, ama ti ținu năzu și ți-a am na episod rămașiți că vă vedem cum vă ducă lucrurile. Fără de altul, este mult, cum zicem, interesant să lucrezi cu limba armanească și ți-a cu adulți. Tu grupii care are tineri, zicem tu, grupa A1, Estan, am de 15 de ani, feată care este tu sculia de mesi și am și matricuți oameni, am de 50, 40, 50 de ani, am mult bun zduți luguria și este mult harau când li ținem așa pe aradă ceasurile, zicem, să hățile de limba armanească. Ti minduiești mult ghinești a vedichi maia ta, tațea că este un turei de princip psihologic, că acloiu de deș poate sibă și €1 și mași 2 evrazi, cât sibă. Acloiu de deș țiva, te ațel lucru,
va ti duc. Așa? Că Da, dădești va te da, acel lucru. Acă nu este multul, acă este simbolic. Un păhă ti faci ti duci. așa. Vreau să te întreb, tu ceasurile este de limba românească, ții materiale ufilisești, ții cărți, ții Da. texte, ții manuale. Da. Știți că aveam băgat programele de clasa 3 până la 9, le-am adrat programa de Facultatea de Pedagogie de Știpu, aveam adrat e anul dau nici dau spre drumul hai să zicem, activitate, băgăm armânești și la Facultatea de Filologie de Scopia, care tricula, să zicem, la Comisia de Educație la Universitate, care căftară de adrai programa de 2 ani, de 4 semestri, după și Zoom cu Iana, cu care mult gine lucrăm dauli și colaborăm și adrăm și manual de adulți, cu acel manual țineam și cursurile Alexander Palas 3 ani, care nu avea traduceri și știți, greu poate vără, zicem, singur să înveață, să l filisească. E știți că după și zum și tradusi mai este un manual pe macedonești, ți vă zic că una frânzi pe armânești, una pe macedonești. Li băgăm toate reguli și pe lângă aceea, când îl scoasem, că era mult mare manualul când este pe dau limbi și o adrăm pe dau părță, tu dau părță și când o scoasem partea două, adrăm și un material audio, voi zic pe toate acelea conțineri ți le avem nuntru, că de experiență până torați eu am mare greutate este la pronunțarea și când vără să înveață singur, fără de altul lipsește savdă, vără ți pronunță corect, așa că și ația adrăm. Cu acest manual li țin și cursurile, care li dăm fără părați, deja li nu are să avem, îmi pare, multe alte grupe în cloc scărgesc și nu pără armaseră, mai le avem online și nu-i problem, tot ne putem să le ufilisim ca materiale online, așa că verzie electronică, zicem, și așa că coțele manuale și iar vă zic, bun zduți luguria, aceiții sunt de alihia regular la ceasuri, are progres, zvede progresul și nici mai mult când strag intră ți dăsi din tu borul armănescu. Azi vă spun că cu unul de aceiții înveață limba armânească, tu grupă și de mai mult chiros boram cum să adrăm ina lidzerli, de tora să mutăm iar întrebarea armânească. Și un tiner Ginopan care are multe bune idei și zice, Maria, hai să dăm un chestionar amator ti partidili și să le petrețem cu, zicem, întrebări ti comunitatea armânească, ti catandise a limbai și culturii, ți ei va să dară termânii care zină pe putere și îmi dau zălininti chestionarul îl avea pe tercut, îl îndreapsim de adun, el l-o adră și îl petrecui la suțățile cu care și la partidele tăsluveadăs, da, apofasiș a lor, da, îți confirmă că sunt simfuni și ei și din urma tuturor, toate este organizația armănești, azi le petrecum și vă vedem ți vă simbă rezultatul. Interesant. Interesant și aceea ți vreau să spun, Tora, este că aici tu Ginopan, care mult poate și nu avea relații cu armânii, care vine tu curs când scuși cu alță, bine și-a dus și cu surina lui, care bănează știpa, ma care ideea este daima pe săhățele de armânești, sleagă cu alți armâni, sleagă de întrebare armânească, sleagă de comunitatea armânească și iar vă zic, poate mulți de ei și nu are să înveață să zburească limba, va să chicăsească neheamdu și ați-ai ghini. Eu tot ne zic, eu mi hârsescu când vără tineri, măxăn, e că noahă tineri, va seasă pe emisiile armânești și
apucă să zbărască armănești. Da, dar alatusi, nu știi ghini limba. Ama, astări noi va să-i susținem și să-i îngăsim, să-mi zbărască, să înveață nica mai bun. Să nu-i criticăm, că știți, mulți îmi zic, ei, unul are și acolo, și țila-i mă abeța vzăi, dar poacă nu zburam, nu voi, altoară, nu voi. Nu fați ațea. Va să încurajăm tinerea mea să scutem ninti și este emisia voastră, nică mai mult niarihari că băgați tinerea mea oați. Nu important. Șalță vazină, nu știba cât de bun limba armănească, bunii asti că intră, tu este taifa noastră armănească. Pe narga vom înveață și nică mai ghine. Eu cunosc zic tineri care nu știa ghine limba. Mult obțin nu știa, ma când s-a cățară, avem și dascaitora care se feață răpti limba armănească. Da, iară vă află măhănă, vă zic, acolo adrăvăr alatus, nu știu, mancolo adrăvăr. Da, ama lucrează, adară-ți-vă. Zic, îți da Dumnezeu, tu ți de acasă m-aș critichează, să cață să dară cât-să-va. Eu vă hiba n-au, sinurul armănamie, tu-ți cât-să-va să dară. Cât bun e că ni bun sibă legat cu limba și cultura armănească, mult maninti vă sneam ca comunitate, ca popul, ca Așa miliție. este și eu duchesc cu mult ginitața ca și asta tot na când înveți una limbă xeană, e limbă de da, e sibă, când înveți una limbă tot na este cu alatul, multi, care să nu scoți zbor pe gură până să nu aștepți să le știi tuti să fe, nu va să zborăști ca nu are. Tața că și pe frânțești, și pe anglicești, și pe germanești, și pe sibă, prota hurhești să zborăști alătusit și de apoi hurhești să zborăști să mageni. Nu ai ți să dare. Așa este și cu limba noastră. Așa. Fără de altul. În fapt, are tu pedagogii, vă spun iară pe franțuzească, că n-ai mult am lucrat cu franțuzească, la pedagogie des erreurs. Exact spune că are pedagogii cum să lucrăm cu, zicem, alatusile ascularilor. Că e normal să dar alatusii. E normal un proces de învățare să alutusim. Important este să smutrim de poasle, ne strețim toate ale alatusi și țima corect să ducem. Ama toate ale treningi ți le avui pe ai de stat exeani, tu franții, tu anglii și italii, toți acei experți de lingvistică, de limbi, ziceam, utriți. Magini asti să zburiți fluent și cu alatusi, decât eu vă aștept tu 5 minute, voi să ne adrați nevără frază deep corectă. Ma neva să urească să vă aștept. Zău tine, adarăși vă alatus, că noi, tu franții știți cum zicea profesorii, care o zbăraște limba franțuzească, n-ai magine? Xenie, aței din afară, că noi franțuzii, tu s-o alătusim. Nu avem îngătam pe gramatică și pe... Așa este. Și sigur o îngrăpsesc cu n-ai magini Xenii. Și tățea, nu-l aflați mult măhănața tinerilor, că îi tumusiți, îi avinați de tarmăname. Îngăsăiți zină. Știu, nu știu mulți tineri, după sfeațără n-ai buni activiști, să-și învățare mult ghine limba armănească și că să încurajăm, să nu-i criticăm. Mai avem o întrebare de la Florentina Costea, care zice, ți știi de instituția Diaclo, ți da certificate de precunoștare a limbai armânească. Mânduiescu că asta ți zicești în acolo, este altă instituție. Nu știu, mobeta. Instituții, cum zici, limbii xeani, sculiite limbii xeani au în dreptul să da, cum zici, certificate de știare limbii. Ca cum date limba anglicească, are pântora, zicem, și eu l-am trecut acel examen, că vreau zvet. Ți astari are o universitate de
lăcărtor, era de maninte, acolo eu de psi limba anglicească lăchiro, ca cursuri. Acolo știu că da. Are un examen de limba românească și apoi ați iei carte, că știi? Da, are examen, ți vas că tutti 4 competenții, ți vas că diverse qualche se are test de gramatică, are, zicem, ascultare a un audiomaterial și apândeseare pe acele întrebări, pe întrebările ți zbagă acel material, dapoi are îngrăpseare și zburare. 4 ai de zicem competenții de bază, interacția, ideea asta o ați tu zburare și după aceea zbagă note pe toate acele 4 părți și da. Ideea este și un sculi, acele era două sculii de limbi care era de stat la Chiro. Și este Universitatea de Lăcărtori, care e centru lângă acel liceu de Psimini, și un alt centru de limbi xiani, care 60-70 de ani, nu, mai mult, 80 de ani sigur existează, care IDEA organizează. Îmi pare că Eri, care era la voi la emisia voastră de gărții, ea avea venit, știu, examenul și lua stare certificat. A noi, ca direcție, adrăm, cum zice, material. Dau spre cu ambasada ale Norvegia, avem un proiect mare care nu-l finanță și pe lângă acele proiecte ți le aveam adrat mine cu un colega, adrăm training tidascai. Iar zic că nu era de stat, iar era de donații. Ți-o adrăm struc de 4 zile și de prota oară în colaborare cu centrul de evaluare. Ți este idea parte de Ministeriatul de Educație, adrăm un instrument, instrument de evaluare. Ți vă zic că vedem care nivel este știarea dascailor, care îi aveam atunci, și pe acel testul adrăm personal cu colaborare cu 2 dascai, adrăm astări testuri și poți vă asigurați că sunt bun noi ți putem să le adrăm, am care să vă spun că eram reprezentat a Ministeriatul do Consiliul Europa de cum să zice în permanește, portfolio de învățare limbii, care, știți, aceea este cadrul comun european de învățare limbii, ca fi una limbă și acele 6 niveluri ți le are. Ți vă zic că am lucrat mult și pe acea problematică, că cum zici, eram și coordinator portfolio tu Macedonia, lo adrăm și colaborarea cu toate acele state care era parte de Consiliul Europa de portfolio. Cum zic, dau una garanție că știu să faci tot cel cadru și de-alihia și testurile ți le adrăm, zicem, țima profesional, cât noi știm normal, ama mutrim sibă pe cadrul european, ți vă zic nivelul și programele la facultate, ideea și ți mutream să le dar că să aibă vără legături școlante limbi, zicem, că știți, transversal învățarea lipsește sibă în coordinații și cu învățarea alăntor limbi, știți că lipsește să sibă pe ideal nivel. Tora, cât zic, poate, vără tu, jenitor, vă să dară șnica mai bune și programe și manuale și zicem, instrumente de evaluare, ma noi, tu Macedonia, ți le adrăm și voi zic că avem instrument ca toate alte limbi xeane. Nu este ceva, zicem, ni profesional și cum ne tecneaște. Este adrată pe
ai principiile pe care să dară și instrumentele, că testuri de talante limbi. Și după ți principii, cum adrași partea de programă națională ti limba armânească tu Macedoniei? Zănă-ne de cum o băgași pe Arada. Bine, asta lipsește. Să spunem că după conflictul de 2021 anul și acordul de Ohrid se sadră namisa de partidele macedonești și arbenișești, ai zățem să lăxiră neheam magini și tinoi, manițli, că de una parte comunitatea majoritară vrea îți dau un cadru că tu Macedonii nu sunt mași macedoni și arbinești și nu mași arbinești și lipsește îți da tot, că lipsește și are și alte comunități și așa sviații statului și de Tahurhite era multietnic. Așa că cum să înaintară drepturile arbineștilor mai mult cât anau, ama, așa neam să înaintare și în drepturile temanițele comunități. Așa că dau unii 7 ani să lăxi statusul a învățării limbii armanească și alentor limbii de maniți comunități. Ți vă că era facultativ. Ți vă că ni notă îți băga care vrea inea, care vrea fuzea. Nu avea radă, dască nu avea programă. Avea un manual care îl ducea 4-5 ani. Și un altul care era rămas cu texturi armănești și când dau întrebări, nu avea o aparatură didactică care lipsește să aibă când tu procesul de învățare a una limbă. Așa că dau unii 7 mult, mi hărsi când nădeaderă, eu eram atunci al ministriat, ma care ieși de biroul care le-a dar, zicem, este programii, normal, ca coordinator mi băgară mine și griră tu birou să organizezi tutățea program. Să spun și aceea că avem mult încheat țăuații că nu eram simfuni cu colegul de birou ca ți programă să drăm, că el zicea, nu, Maria, este asta limbă de dadă, va dar programa ca cum este programa macedonească. Ti învățare, ti îngrăpseare și divăseare. Și eu ziceam, mătrea, alte la voi catandis, alte la noi. Nu putem stare programă, că nu are să avem hăiri de ea, că noi ficiorii nu ne zbărăsc cu armănești. Și vrem ceva, ți poate sibă anamisa de programă de limbă de dadă și programă de limbi xiane. Că avem, atunci poate și nica și aveam misticate grupe, tora toți sunt ciori care nu știu armănești. Și așa că ne-am greu, zicem, o băgăm uguria pe Arada, ama sadrară programe care adrăm cum aveam îngătan pe progresia, cum zici, îngătan pe ilichia, îngătan pe interesele de ațea ilichii și îngătan pe ațea cum îți ducă progresia. Ți vă zic că jgloate după jgloate se înveață lucrurile, ahurhindu cu lucruri știute să băgăm zicem mai multe șteri și să le adăugăm, să nu hibațea șteri care va să fie împărțite. Lipsește să tot legate, să aibă o continuitate și să înveață neheam tora, dar poate pe lângă ți-a învățată, să băgăm alte șteri și așa zicem să adrăm ația competenții din grăpseare, de zburare, de achecăseare. Așa că, cum zici, avui treninzi pe xiani și tu Franții, când eram pe țea specializare de pedagogie, avui 3 meși proiect exact de îndrețearea manuale, de analiză,
ți bun, ți nu-i bună, tu ați manuale acolo, ți le dea de ca material și fără de altul ne ajută mult și tu programele și tu manualele de pe când le adrăm, că normal eu cu ani de zile adram programe de limba franțuzească, eram coordinator și de limbi italicească, de spaniolă, de greacă, așa și că aveam experiență care fără de altul ne ajută mult să le adrăm țima bunii programele de limba armanească, drămtinau clase programe și după 3 ani adrară și concurs de manualele. După, aș să spun și ați mea la dunia, după țeali programe ți le adrăm armănești, de apoi să adrară și programele talante maniți de comunități, de limba sărbească, turțească, de limba bosniacă și de limba romilor, ama gătan de învățare a limbii și culturii a comunității. Nu că este născânte de este comunități au și educații pe limba lor. Ma tu părțile acolo nu au educații pe limba lor, ciorii, fumeile înveață limba ca materie opțională, zbrăscuteți ale programe. Așa că după aceea era mare harau când ieșiră protele manuale pe un program și ți adrată. Normal aveam îngătan toate acele principii care nu te adrare manuale, are concepții care li spune principiile și baza te adrare manuale și toate acele fără de altul lipsea să le avem îngătan și dau nici zații înșiră protele 3 manuale pe clasa 3, 4 și 5 și mult eram răcoapă. Nica mă mult că tunța la cel ministru ți era și când o zic că ți sunt protele manuale ți se adrară cu una stare bază de program oficial și a stare tu lumii, și deci nu, trebuie să adrăm și promovare testi cărță, ți le scoasim, că cărțele le tipusește ministeriatul, le finanțează ministeriatul și le da fără părați la școlar. Pe sculii, voi zic, și școlarii le ufilisescu. Și atunci, idea și mi hârsi mult că înșim tu migdani cu multe medii care spuseră că te prota oară tu Macedonie să drară manuale pe una bază serioasă de programe și așa că sunt lucruri care, fără de altul, va să rămână tu bana mea până iubăneța și tu Sigura, și... sigura. Vreau să aduc aminte și țin găsești nici mult în avuhare că ți-l și căftai. Voi să zic de cartea, de alizarea de permifi ti somnul dulții. Ți Niu petrecut tațacă și mine aveam sinfer, zân i-am ți permifi băgaș acolo, sunt permifi cănăscuti, adusi pe armânești, cum le Așa. lipsești? Ghine, să ne spun, Martia, că de mult lucram și pe traducere, normal, că ca om ți zburaște mai multe limbi și tot ne traduc ceva, voi să dar ceva de ca fi una limba, nică mai mult când sta zbor de limba armânească. Și că pe narga le traduceam este că născuti permifi internațional, ama când țineam cursurile cu Iana tu Alexander Palace Hotelul și avea un părinte care inea, și cred că cursul era de adulță, 15 de ani și plus, el aducea niții ficiori, avea 4 ficioriți și avea un care mult vrea să înveață armânește. Cursul nu era el, că e altă progresie asta și altă materie asta, ama inea daima. Și atunci îmi zicea, părintele îmi zicea, nu are vără așa cărtici cu permifite ficiuriți lădghivăsescu. Și ațea îmi fu și ca idei, deci da, dar lihia este că nu avem multe lucruri care ne lipsesc cu tiniții, să inirăm, să învățăm. Și
pe narga-narga cu fratiniu, manicul frati, care zboraște și știți, eu niam poate u Alexini niam graiul ormănesc autentic, cu toate cele limbi Cu și frânțește, cu da, limba și cu franceză mai mult. filisiarea un alt context, că să filisiți limba care era limba de taifă, tu context profesional, tu context de educație, fără de altul lipsește nicheamă lăxeare și adăvgare cu ale expresia. A fratiniu, uțâni nica țea limbă de țem de părință și de păpâni cum învițăm. Așa că de adun li traduse mai este 7 permifi și li tipusim bilingval, sibăș pe macedoneaște, sibăș pe armaneaște, cum zic tot nămutrescu spoată părinții să le chicsească, părinții poate nu cât ghinile știu limba armanească, tot n să aibă pe lângă armanească și macedonească, te spoată să le ufilisească. Așa că cum era chimare. Știi, Hristusescu, că ni le petricuși că vreau și mine, părul mult umșat, vizui că albă caneaua, iasti, acolo, Da, Alba și sunt Caneaua, ușalti. Picciolica Roșii, Alisa, Pinocchio, îmi pare, 7 permifi sunt acolo, da. Știi, Alexandra, tot n-am din inti, n-ai tinerii fi dani armănești, tinera mea și tot na focusul pe lucrurile ți le dar și proiectele, tot n sunt ei. Te-ațea adraiși îngrăpsiși poezii, ca stentiniți, scurti, te să aibă scolarii, ți se înveață și tot na poate vă să află și măhănă, mutrescu și slăhibă mai alișor, că de că nu zborăsc cu limba armânească și tot na avem și zboară, care sunt mai greale, ti spuneare, ti pronunțarea și că tot nu mă trebuie să simplific când o sta zbor ti, zicem, lectiră ti matinerii, așa că ei ni sunt tot din inti și n-ai mult să lucrează cu ei, știi ei, țicăra că de mine mare este simasia și importanța de tot ți se dară ti armana mea, de siti folclor, de siti altă parte de cultură, multul iariharia, dramatizații și piese teatrale ți se dară și mi hărsi că aș veri a dară piningațații tu României se dară. Și ideea și aceea este o idee care de mult o avem, mai multe de noi și ți vrem să lucrăm cu armânea mea și zicem a stare lucruri cu tinerii mult interesant va să drăm, mama. Hai, să vedem, tu initor. Vreau să te mai întreb, mai vrei să ne dăți în dau zboară, știi, alanti lucreți era hidrată tu lumea armânească, zburăsc cu di sutata integra nouă și di lucrul la tău tu centrul pen armânescu. De este dau proiecte ți posnătăți. Mutret, din anul 90 eram pit multe suțăți și mini și Ana ajutam multe suțăți, eram și tu Mandra, eram și tu Liga și multe activități le organizam, da unii 13 organizai ghini. Tot n-am mutrescu sibă în colaborare cu suțățile, cu armana mea, am 80% de lucru la Draimini te cel simpozium ti dau sudeani ti gramatica al Boiagi. După știi, vinim la un chiro când mult vizum că te sadrăm lucruri de armanama nu putem daima scăftăm de businessmeni, de armaname să ne ajută, că avea și mai multe atunci ți spre inghiz de suțăți, tu cohea lor și adrață va proiecte și adrași tuți adra cu agitorul la comunitatea armanească. Și zicem, nu se poate și până când noi vă să căftăm de oameni de business, să ne ajută, va să ne învățăm să adrăm și proiecte și să căftăm de stat, ațeali finanțe, te-ațea sunt. Și ahurhim să adrăm, ama
Vidium că, cum să zicem, nu puteam să nachicăsim cu născântii suțăți, cu comandarsarea celor suțăți, că tini pistipsescu că multul gini știi ții proiect și când îl dar proiectul că va stiți de el. Și ațeali finansii care tot nu sunt mult mai puține decât lipsescu, lipsești li ufilisești te ai băgată. Și știți, tu suțățli era tot așa ți matricuți, că cum torăiesc cu mine, poate, și matricuți, și nu ochii că sea, că ți ațeali finanțe, ți-i părați, nu putem să-i hărgim noi cum vrem. Va să le aplicăm, să le băgăm acolo, tiții le avem luată, tiții ne le-au dată. Și care nu puteam să ne checăsim și dusim tiții să nu adrăm și noi una suțată. Și să ne adrăm lucrurile ți vrem să le lucrăm de alihi, așa și ți dau unii 6 pe anul, ieșim cu una nouă suțată și îmi pare că adrăm așa ți ce alte lucruri te armana mea. Protane era simpoziumul internațional care îl adrăm, era 100 de ani de deportare armăilor din Macedonie, de Pituli, de Crușuva, dar apoi 100 de ani de protlu Principat Armănescu era Idia și aveam profesor bileaș de București, vine domnul Alexandru Gica, aveam cum ziceți, aveam expoze, aveam text și de Garcia, aveam mai mulți profesori de facultatea de filozofie, de istorie de Macedonie, așa că și un bună adunare și le tipusim toate țele, zicem, expozea și le împărțăm la oamenii care vineră. Eram plină și că era în dicra de ministratul de educație lucram mini Comisia Europeană și avea una mai mare și udă care îl didea ti suțăți și activitatea acolo adrăm și mult bun tricu și după aceea normal adăugăm multe alte lucruri, ahurhim după și cu cursuri, ahurhim cu ștora aia, anul trecut drămiară una adunare ohre de atețea. Personal, mult este important să-mi legați armânie de toate aceste state. Personal, îmi pare că simasia Consiliul Armânilor nu lochi că sunt toți cât este mare și că lipsește toți de adun să zicem, îndrupăm și să băgăm pe sănătoase cicioare. Și acuțăm și colaborare cu contactele cu Consiliul, eram și Tirana la una adunare, după organizăm și Scopia și adunare de mai multe suțăți cu domnul Caracota și Iani Manțu. După aceea, cum zici, tot gătam n-ai multul bac pe tinerii și să se mai să drăm un camp, că astă campuri internaționale de francofonie organizam pe region și tu Macedonia, eu ca coordinator le organizam, și că știam, ți important, ți vor tinera mea, ți vor ficiori și Delicia Protlo era cu vrăținzăți de ficiori și mult mare harau și nica îl caftă acel camp, țicără că îi spun mărtia că născântor, zic că hai de duri cu acel tot camp, ama îl caftă ficiorii și știți, la acel prot camp și de-am dixerle, că avea șmaniță, ficiori, fitușchi și avea părinții care inițial nu le-a lăsat singuri, mai puteți luați-le cu voi. Și că Iana l-o dau 3, eu l-o dau 3 fitușchi și dixerle când le adnantă să doarmă, că era maniți și avea născânții care era mai mulți, era dimintit precli și zicea, tiții noi armânii nu avem stat, cum așiți toră noi să nu avem stat? Bre, cum voi să avem stat? Ahât năhărsea interesul care se deștepta la este fitușchi care acasă și poate nu avea bzătă termânie, ama
Ația ne dădea, cum zicem, nihamză, mamari motiv și vrea nică mai mult să lucrăm cu tine, Ramea. Cu ani de zile organizam pe Ziua Națională spectacoli. Domnul Mita Papul Dumiartu ne-a ajutat tot, că de lua sala tu Alexandra Palas cu toate lucruri ce lipsea și tot ne dădea văra să hate minte de Academia Oficială să adnăm ficiorii de toate este că se bați. Să adnăm sus de un sud de ficiori care inea și adra, care dramatizații, care cânta, care spunea poezii, care juca și multul scărsea și după se leagă ficiorii, știți, de adutea țale adunărțile adrăm, ficiorii multuși armântul contact de se zbrăscă ormânești, că nu să știu că armâni. Și comunichează, tor are și posibilități cu internetul, cu toate aceste hălăți leau și armântul contact, tor anami să disculili șurdină, zduc, de Crușovă zduc Știp, de Știp zduc Bituli și Scopia și știți, harauile ei. Așa să aleg că nu sunt singur maștu sculia lor ei armâni, care și alță, și altă că se bat și alte sculii. După adram activitate ca aveam expoziții mobile de desinițile adra pe tema Ioescu armân. Și desina îți dățem diferite lucruri care cum îi lucrează fantazia, imaginația și după la adnam și care gine escu educații și adrai comisii de profesori și consultant luții arată biroul de artă, zățe. Și aleapsiră naibunile. Ama tutti după adrăm una expoziție care, nu țin minte care an era, tu Alexander Palas o aveam băgată când o să adră Academia de Ziua Națională, tu hol, a după o petreceam pe toate sculii, eu aveam armănești și sculii le-au băgat tu hol, de li mutreafciori, scolari, dasca, acolo. Așa că era și zicem, șată activitate. Ți adrăm altul, adrăm adunări, conferinția de anul trecut, fără de altul, a văzut de ea, de că ți springiți de ani era, zicem, dau springiți, ama te-ați băgăm noi, ți springiți ani după. Că după nu-s posibil. Zăsim, ți springiți ani după recomandarea Uniunii 333 și îți vedem ți adrată. Și îmi pare că șat era bun tricum tu să viniră Hristos tuturor care viniră în tenisiră și era parte de acea adunare și adrăm una bună rezoluție care o petrecum pe, zicem, instituțiile europene care au îngătan, zicem, utilizarea în drepturilor a comunităților. Cursurile ți le aduci aminte, tu, Alexander Palas, de le adrăm. Personal, adrai și nică vără carte, cum zici, poezia. Anul trecut, cu sormea care e cam trecută, am mai ghiniliță în minte, idiomile, care le învățam de părinți și de păpânia noastră și un dicționar de idiomi, dicționar de idiomi, da, nu știu, m-aș desi verzia care ți-o petrecut finală, am ghinea, ți-a este materia, poate că vără alatu să încoanclo, așa că când lucrăm acel dicționar lucrăm tucherolul de corona, că nu ne duceam cliș acasă ghini și ai de zis, sormea mea ți avea ieșită tu pensiunii și care era manager și era mult lucru dinamic, avea și când ieșit tu pensiunii și zice, ți-vă să dar, eu toră, vă zurlusesc cu fără lucru. Hai să dau mini lucru.
Destini cam alițăi minti, eu de poate și vă lindrec niham de ispete de limbă magini. Și ahurhim cu ea de le adnămesti idiomi. Una mică parte, vă zic, de idiomi ți le aveam tu limba armânească, ți le avem tu limba armânească, are nică multe care putem să le băgăm, să le ardăpsim și de e un avere mare de limbă. Și cu aceea vreau să spun și la lanță că iară bilingvalul adrăm, că limba armânească e una limbă avut. Este tijale că nu știm integral noi limba. Ți tu tare tu expresii zboară tu limba este nastămșată. Așa ți că ația una parte de idiomi care li scoasi în tu videală pistifsescu că vă ia hare. Ești cu sigură. Și astare. Ca pen center, ca lumaki di pen centerul tu Macedonii din mim băgară ca viceprezidentă. Și normal lipsea, știi, să drăm activități, să avdă teațea, să zveadă și așa ți că îi băgai ca un scăpo și Hristos tuturor ți ajută în Varliga. Au sunt jurnalistele care normal sunt membri, tu ești pe center, tu cu una parte de autorii care sunt la Livangel, Iurup, alții, Ljubica Gheorgheva, care dai mari traduceri, tinerii, scolari, cum zici, nainiții, și Cafeana drăm câte una promoție, una alinciare, cum ziceți, voi pe Românie, a edițiile pe limba armânească. Anul trecut adrăm nihea Mahonia când coagitor, iar coagitor a daulor partii armănești, care plătiră hotel și măcar atidascai, i-a dus Scopia, 3 zile, avem un training, ufilisiaris de țem hălăți mai interesante, mai interactivi tu învățarea limbii armânească și cum era ei auații și cum aveam, zățem, locația, un hotel cu un mult îmșat ubord înapoi și cu agitora, nu știu, sigur, îl știți și voi, un mult cunoscut avocat care este armân, Ianachi Mitroschi, care îi ajută și el de-ația promoții. Și adrăm unul mult îmșată adunare, știți, pe lângă ți-ați discutem cărțile tu Migdani, are, cum zicem noi, una valoare adăugată, adunarea armânami, adunarea tineri, noacă tineri armâni, cunoscuți, necunoscuți, știți, multul mi duchesc cu ghini când un adnă mulți armâni. Jumitați armâni, cirec armâni, nu e important, tu ți-ați au duchiariti ația parte de rânza lor, de originea lor, așa că multum și-a trecut atunci să vine Lila de Beligrad cu cartea ei ți scoase. Eu aveam poezia, aleagere de poezie de ficiuriți, Ljubica Ițchi avea traduceri, la Livanghiu avea cartea ți-o-drăti cântiți adeți armăniști și multum și-ată adunare. Anul trecut, când vizuia linciarea care era drată României, care a drat București, Constanța, cartea ali Cornelia Golna și nică mai multă traducerea care o dră Maria Bara și dus ai svet mas pot să le aduc și tu Macedonie. Și Lila nu putu zine că lânziță, ama Cornelia Golna cu Nicu Chirla ei, Maria Bara cu Teddy Cal și normal au ații de apoi cărțile ți le scoasim noi anul trecut și idia drămunăm și-ată adunare armânească seara una care era de sărbători seare a limbii armânească și îmi pare că îmi șat nătricum.
Am Așa este. estans continuăm și să dăm starea linciari care spoată și cu alți, nica și alți autori de alte stati și bituli și știi voi să dăm ceva stare adunare, că îmi pare că și acolo lipsește armânii să adună de aduni și să alăxească vărămobiti permanește, zdățim, spunem dorlu, ponlu, haraua și să Așa ducem este. tot lucru. Pații. Pații este lucru și să aveți tihi bună și calambar șanlo este. Maria, mini mai am una întrebare și după aia vă apucăm de bitisita mobetia noastră, dar nu vreau să nu te întreb și de tiniseara, țoara drată de două ori guvernul franțuzescu, de lucrul tău pe partea de francofonie. Zână mai multe, ți tinii, ți dedere și cum fu? Da, știți cum este, tot neașiți. Aței din casă cam abțin Tinisescu decât Xenia. Știți că la dau ni una, era mult surpriză, cum zicem, așa în venit Dana Pandica când ni spuseră că guvernul franțuzescu va da una, haideți să zicem, onorare Chevalier de l'Ordre des Palmes Académiques, aceea este un onorare de educație. Tu câmpul de educație și tituța ți consideră că au lucrat pe limba, pe promovarea limbii culturii franțuzească și le da acea onorare. Și zicem în companie, eu atunci eram tiner, zicem, de mai tineră de. Și, cum să spun, mi hărsi mult, normal, că aceea este una precunoșteare de eforturile ți le adrăm, de lucru ți le adrăm, de toate acele activități ți le organizam și promovam cultura franțuzească. După aceea, cum zici, dau niște 3 trecutul ministeriatul, că și biroul eu lucram mine este parte de ministeriatul, ma are, zicem, una independență, un nivel de independență. După dau niște 3 trapsiră tu ministeriatul, că atunci dau nici dau să drăiesc direcție de educație pe maniți de limbi, și vrea să bagă și vără armâna oații și care era în sistem lăsui de simutul. Tăs mi trag oații și din și mi băgar coordinator de francofonii, cum zici, eram și de daunii 4 până la daunii 6 eram și persoana contact de Consiliul al Europa de limbile și haideți să zicem, nică mai mult să intensivară lucrurile cu francofonia și dau spre nică onoară mi onorară cu ma în altul grad officier de l'Ordre des Palmes Académiques, ți vă zic că are 3 graduri, eu le-am dauli, toresc cu traptă de acolo, voi zic că Alexei ministriatul, am mult, cum să spun, mult mare valoare au acele, zicem, dau onorări că, cum zici, precunoșteari. Nu vă zic, și armânii ne-au dat precunoșteare și plachetă, am adrată ca lucru în afară de lucrul meu profesional, de tot aceea am lucrat de cultură și limba armânească și că Hristos și a franțuzilor, a guvernul franțuzescu, Hristos mult și a comunitatea armânească de Macedonie care utinisiră lucrul meu. Așa este. Dora, Maria, noi, ca de cafioară, tu bitisit, avem 3 întrebări scurte de oaspeta noastră. Prota întrebare scurtă este masa e vără zbor armânescu, ținai mai mult țari hari.
Înghiliceaște. Înghiliceaști ca spriț, înghiliceaști ca steau, ca tine cum înghilicești. Este, știi tu, un zbor care mult și efcul îl zic că mult șatnea sună. Mă Dar tragi e un zbor umșat. aici este, să știi, nu îndrept și dininte. Imagina-și, cu zborul ți hini prota. Dali este un zbor mult umșat și mindescu că pântora nu mai are de să Da? cană oaspii. Înghiliceaști, da. Ca spriț dățea maia mea. Înghilicesc ochii ca spriț. Și ne-a rămasi. Vără măcare ar mânească, țineai mai mult țari hari. Pită de oau. Multul voi, ama plăținta, nu știu desi la voi să dar idea ca la noi plăținta ți-o dra mama mea, șmaia normal, nu băgam mult zahăr, că nu voia când e mult zahăr, a băgat cât niheam sare, îmi pare toți plățintă. Avea un nostim aleptu, vă zic. Eu o am adrată plățintea, ma nu pot să o dar așa cum cunostim la ți-l țin minte, ca retrospectivă. Și asta e vără cânti cu armânescu, țineai mai mult țari hari. De veclii lipsește si băică? De care vrei tine? Are una care nu-i de veclii, să ne spun Mărtia, sunt feridă cântă, soția mea cântă clonostul, eu nu ies cu multul după cântarea, nu mi faci, țicără că e una taifă care eu tu-ți cântă, eu nu am stare boații, am Care-l cântă? Petrecu, inima vasniuia. Așa-mi pare zduțea. Care-l cântă? Care-l cântă cânticul ăstu? Arapci. Aha. Dit Macedonia este de la festivalul Fântâna de Malma. Șată așa i hoare, are și textul care se bindesește și ții. Iar mâini să spun în dreptul, tot când călătorim așa cu taifa, când eram anică, și mi-aș cântam to maxi tot, da? A este cântic fără de altul cântam, că multul voi mine. Valcaftu. Da, fără de altul. Maria Țăhăristăsescu, că și tu cunoști că în zbor și de-a hânti multe lucruri mșate ți fac tu Macedonia din chiari, tăța că fații să știm de unși de la antu ți-adrăm cafeuna, că bânăm tu craturi sunt tu diafuri, ama lipsește să știm, ți-adrăm unși, ți-adrăm alantu. Fără de altul. Hristos mult și aveau, cum să știi, climarea, calismata și mașninte, adrați un lucru care are una valoare mare, fără tineză, fără margine. Așa că mașninte, la voi este initorul. Să Hristosim și le Hristosim și a mutritorilor noștri și zură altă seară cu noi și joia ți zină, vă așteptăm iara cu altă mobeti. Una seară mșată. Idia, noapte bună, aperită necama bună.